Înțelepciune. Voi citi despre înțelepciune din Mic dicționar al spiritului uman, scris de Mircea Traian Biju în 1983. Înțelepciunea. Știința vieții de a făuri și fasona sufletele, de a dirija conduita, de a ordona acțiunile, de a învăța pe om ce trebuie să facă sau să omită, să fie propriul său pilot. Seneca. Epistole ad Lucilium. Ce vedem în această afirmație? Că este o știință a vieții, și anume aceea de a făuri și fasona suflete, de a dirija conduita, de a coordona acțiune, de a învăța pe om ce trebuie să facă sau să omită, să fie propriul său pilot. De la bun început se înțelege că pentru a poseda o asemenea știință trebuie maturitate. Deci, e puțin probabil că înțelepciunea poate fi dobândită în tinerețe. Urmează să citesc o maximă a filozofiei cinice, reprodusă de Diogene Laerțiu în lucrarea Despre viețile și doctrinele filozofilor. Știința lucrurilor rele și bune și a celor care nu sunt nici rele, nici bune. Deci să înțeleasă înțelepciunea aici tot ca știință. De asemenea, se desprinde din această idee că pentru a fi înțelept trebuie să cunoști și binele și răul, ceea ce nu se poate întâmpla până la o anumită vârstă. O nouă definiție a înțelepciunii este una scrisă de Seneca în Epistole ad Lucilium. Specie de sacerdoțiu respectat de oamenii de bine, respectat chiar de aceia care nu sunt răi decât pe jumătate. Toate artele, toți oamenii, chiar și cei perverși, îi aduc omagiul lor. Deci putem înțelege de aici că înțelepciunea este râvnită de toți oamenii. Tot în Epistole ad Lucilium, Seneca a scris că înțelepciunea este un bun comun și al acelora cu care înțeleptul trăiește și al lui însuși. Părerea lui Heraclit, după Diogene Laerțiu, în lucrarea Despre viețile și doctrinele filozofilor. Înțelepciunea este să înțelegi rațiunea cosmică ca fiind aceea care conduce totul prin tot. De aici putem înțelege că înțelepciunea este o înțelegere supremă.
dincolo de care omul nu poate realiza altceva. Democrit, după Dils, înțelepciunea este a gândi bine, a vorbi bine, a acționa bine. A. Mickiewicz, postume. De la alții dobândești cunoștințe și parale. Înțelepciunea este rodul eforturilor tale. De unde trebuie să înțelegem că înțelepciunea o dobândești personal sau nu o ai. Plotin. Gândire care doboară lucrurile inferioare pentru a înălța sufletul către cele superioare. De unde putem înțelege că înțelepciunea este o ipostază spirituală de cel mai înalt nivel. Terentius. Înțelepciunea este știința fericirii. Deci, înțelepciunea este prevedere. Denis Diderot. Înțelepciunea este știința fericirii. Horatius Epistole. Înțelepciunea înseamnă a fi mulțumit de soarta ta. La Coupe de Saki. Inteligență în esența sa pură. Bias. Fragmenta. Înțelepciunea este singurul bun pe care soarta nu îl poate lua. P. Charon. Dictionnaire de la sagesse. Înțelepciunea este dreaptă și fermă dispoziție a voinței de a urma sfaturile rațiunii. După Diogene Laerțiu. Cunoașterea și alegerea lucrurilor pe care trebuie să le dorești este un lucru de care nu trebuie să fugi. Epicur. Înțelepciunea este primul și cel mai mare bun și lucru mai de preț chiar decât filozofia. Din ea izvorăsc toate celelalte virtuți, căci ea ne învață cum să ducem o viață plăcută și că nu putem duce o viață plăcută dacă nu este și o viață înțeleaptă, cum se cade și dreaptă. Și nici să ducem o viață înțeleaptă, cum se cade și dreaptă, care să nu fie viață plăcută. Deoarece virtutea
Virtuțile merg mână în mână cu viața plăcută, iar viața plăcută nu poate fi despărțită de virtuți. Epicur. Antistene, cea mai sigură fortăreață care nu se năruie niciodată, nici nu poate fi luată prin trădare, este înțelepciunea. Trebuie să ridicăm ziduri de apărare a propriilor noastre raționamente de nezdruncinat. Leonardo da Vinci a scris că înțelepciunea este fiica experienței. De aici trebuie să înțelegem din nou că numai plenitudinea experienței și durata lungă de timp te poate duce la înțelepciune. Montesquieu, Caiete. Înțelepciunea este suită de principii pe care experiența le aplică just. G. Lessing. Înțelepciunea este experiență proprie. Cel mai mic capitol din aceasta e cu mult mai valoros decât milioane de experiențe ale altora. Democrit. Înțelepciunea este podoaba bătrâneței. Angelus Silius. Înțelepciunea este înțelepciunea este izvor din care cu cât bei mai mult, cu atât curge și țâșnește mai puternic. Iducici. În Comora împăratului Radovan. Înțelepciunea este virtutea nefericiților și a bătrânilor. Lucian Blaga. Înțelepciunea este mod al disperării și anume un echivalent senil al ei. Această reflexie atrage atenția sa asupra pericolului închistării înțelepciunii. În cazul în care înțelepciunea ar ajunge într-o asemenea situație a închilozării, ea și-ar nega calitatea de înțelepciune, de unde putem înțelege că Lucian Blaga n-a înțeles ce este înțelepciunea. Nicolae Iorga. Înțelepciunea este marfă pe care cine o vinde a cumpărat-o. A. de Chenel, Dictionnaire de la Sagesse. Bine pe care nicio putere nu poate să ni-l răpească fără voia noastră. Aceasta este înțelepciunea. Dimitrie Cantemir, în istoria ieroglifică, a scris: din cele văzute sau auzite, a adulmeca pe cele nevăzute și neauzite,
și a socoti cele viitoare din cele trecute. Tei Goțadini, floarea darurilor. Înțelepciunea este aducerea aminte a lucrurilor trecute, mintea ca să aleagă adevărul din minciună și binele din rău și vederea înainte, adică să bază mai înainte lucrurile lui. Este sfătuirea și urmarea sfătuirii. G.G. Barthélemy, Anaharsis. Înțelepciunea este rațiune luminată care, despuind de falsele lor culori, obiectele temerilor lor și speranțelor noastre, ni le arată așa cum sunt în ele însele. Boileau, de l'homme. Înțelepciunea este egalitate pe care nimic nu o poate tulbura, pe care nicio dorință nu o înflăcărează. Vauvenargues. Înțelepciunea este tiranul celor slabi. Aici putem avea două înțelesuri. Fie că înțelepciunea este ceva greu pentru cei slabi, ceea ce este foarte probabil să fi vrut să spună autorul, Paul Valéry, Mauvaise pensée. Înțelepciunea este cunoaștere atâta timp cât modelează toate lucrurile și mai cu seamă pe ea însăși. Andrei Malraux. Înțelepciunea este artă mai vulnerabilă decât frumusețea, pentru că este o artă impură. Friedrich Schiller. Scrieri filozofice. Înțelepciunea este singura monarhie în lumea spiritului. Eu îmi port tronul în creierul meu. Confucius, precepte. Ați cunoaște măsura propriei tale științe și a propriei tale neștiințe. Aceasta este înțelepciunea. Penizan. Materialism știe antichității. Înțelepciunea este act orientând pe orice om spre adevărul său, o conversiune și o smulgere. Gustave Le Bon. Incertitudinile. Înțelepciunea este a traversa viața cu seninătatea liniștită a unui animal păscând iarba de pe poteca care îl duce la abator. Schnitzel. Înțelepciunea este a privi pe cât
e cu putință toate lucrurile ca importante, dar a nu-l lua pe niciunul în serios. Biblia, cartea Proverbelor, zice că înțelepciunea este un joc, așa cum crima este un joc al criminalului. Foarte ciudată această afirmație. Deci este un joc al înțeleptului, așa cum crima este un joc al criminalului. Theodore Roosevelt. Înțelepciunea este a fi înțelept la timp. Sharon. Înțelepciunea? Să te gândești la ce? La nimic. Am încheiat aceste citate cu privire la înțelepciune și ceea ce constat este că există și înțelesuri comune, dintre care dominante sunt înțelesurile pozitive, constructive, dar și înțelesuri diferite. Această situație în care înțelepciunea, ca fiind cel mai important lucru pe care îl poate face din punct de vedere spiritual un om, este definită în moduri diferite. Ne face să ne punem întrebarea: de ce oamenii nu s-au ocupat mai îndelung și mai organizat de înțelepțire? Poate că pentru faptul că înțelepțirea nu se poate învăța de la altcineva. Sau poate că înțelepciunea, altfel spus, nu se poate preda, nu se poate transmite. Dar în cazul acesta înseamnă că înțelegem prin înțelepciune o soluție absolut individuală la problemele vieții. Și aceasta s-ar putea să fie explicația acestei situații contradictorii, divergente a înțelepciunii și a reflexiilor asupra înțelepciunii. Cu alte cuvinte, chiar dacă un om este înțelept și dacă ar putea chiar să transmită înțelepciunea altuia, atunci nu suntem siguri că înțelepciunea lui îi va fi de folos receptorului. Prin urmare, oricum ar fi, fiecare om trebuie să facă efortul de a deveni înțelept, căci se pare că nimeni nu-l poate învăța sau nu-i poate preda înțelepciunea. Și așa cum am spus, chiar dacă ar recepta, chiar dacă i s-ar da, înțelepciunea altuia n-ar fi înțelepciunea lui. Pentru că fiecare om trăiește într-un mod individual, într-un mod personal.
are resursele personale și deci rezolvarea problemei înțelepciunii pare să fie o rezolvare a unei probleme personale. Încheiem această discuție aici.